Astăzi, ziua coborului, mă fudulesc cu ea, o arăt la lume, că pe urmă o trimit în Anglia la fiică. Ce frumos! Dar ce simboluri ați cusut pe această cămașă, doamna Ioana? Ce semne? Ce semnificații? Sunt mălinșolduri, Da. așa cum le zicem noi, cu un crețul, simbolul ochiului. Aici avem trifoi. Trifoi cu 4 foi. Trifoi cu 4 foi și romburi și acestea care simbolizează simbolul crucii. Este o cămașă care cu simboluri care arată viața omului și, desigur, natura în care trăim. În care trăim. Minunat! Mulțumim!